Așa am început să bocească și i-am cântat puțin și eu trecut. O pucolomic, pucolami. Ba nu, zice că 42 de minute suficient. Că nu le expunem mult, știi că nu-i bine. Gata. Cum te simți tu? Azi am fost la plimbare, am fost până în balcon, am stat în balcon. Serios? Și cum ești? Foarte ok. Ți-am adus pirența. Stau pe o parte, știi? Nu stau un pic operația aici în dreapta, dar în stânga n-am nimic, știi? O să te supere când se schimbă vremea, stai liniștit. Ce-ați făcut? Am uitat seara cu Lena și cu Snejul, a fost în mall, știi? Și m-am dus și să beau o cafea cu ei. Te-ai sunat? Nu s-a anulat, știi? Dar ei știau că am ascult când am Da, sunat Snej. cum să nu? Dar ai sunat-o, am zis că nu i-ai răspuns. Nu i-am răspuns, că eram cu găgălicea, o să sunați. Știi? Găbă, găgălice, găgălice. Ce face bluța acum? Te-ai fost înghis? Doarme, da. Să deschideți tu ochii să te vedem. Lasă-l în pace după masă, e suficient. Ți-am făcut bireu. Dar iaurturile nu ți le-am adus, că erau din frigider. Îți aduc după masă două. Erau bune, că le țineam aici să încălzeau. Mă duc atunci aici și îți iau de aici, știi? Stai liniștit, sunt foarte bune după amiază. Hai să-l desfacem. De asta, haide, pătuțică. Băi, Ca să-l vedem așa îmbrăcat în căstumaș. Cât e de mie.